Vorbim în această seară despre prima ediție a Târgului de Turism al Maramureșului. Aș vrea să ne spuneți ce oferte se mai găsesc la acest târg. La acest târg vor găsi oferte, în primul rând speciale, pe perioada târgului, valabile și pentru cam toate destinațiile turistice pe care oricine și le-ar putea dori. Sigur, reduceri vor fi doar pentru anumite destinații, nu chiar pentru toate, dar eu zic că pentru majoritatea. Avem reduceri pentru litoralul românesc, substanțiale, ceva reduceri pentru câteva hoteluri din Bulgaria. De asemenea, avem prețuri speciale pentru Turcia, valabile pe perioada târgului, de asemenea pentru Egipt și Tunisia. Aceste destinații de vacanță diferă în funcție de vârsta celor care aleg să plece în concediu? Da, acum cei care aleg să plece în concediu ar fi bine să-și aleagă în funcție de specificul familiei, ca să spunem așa, a grupului din care sunt pe categorii de persoane? Da. Ar trebui să-și aleagă în funcție de ceea ce doresc să fac acolo și de specificul grupului din care fac parte sau, mă rog, doar a familiei, dacă doar o familie merge. În ce sens? În sensul în care de foarte multe ori, atunci când vorbim de familii cu copii mici, ar trebui să ținem cont de anumite criterii în alegerea destinației turistice. Sigur, copiii sunt și trebuie să fie extrem de protejați în cadrul concediului, ceea ce înseamnă că, mai ales pe partea alimentară, trebuie să alegem destinații cu siguranță alimentară crescută. Trebuie să alegem și ăsta este un motiv pentru care, în general, personal, nu recomand deplasarea cu copii mici, mici însemnând sub 6-7 ani, nu recomand deplasarea cu copii mici în Asia. Cam în nicio destinație din zona asiatică. Vorbim de o altă cultură alimentară, de preparate care nu întotdeauna, nu pentru că nu sunt, ele sunt bune în esență, doar că noi nu suntem obișnuiți cu acel stil alimentar și asta va face adaptarea și noastră ca adulți ceva mai grea, copilor și mai grea. Și vă gândiți-vă că un copil bolnav în concediu este, indiferent de frumusețea destinației pe care o vezi, este clar o sursă de stricare a concediului respectiv. Da? Deci atunci ar trebui să alegem în funcție de ei. Sigur, pentru doi adulți, orice destinație exotică este foarte frumoasă. Pentru doi adulți și un copil devine problematic. Da? Tot așa, discutăm și de zboruri lungi, pe care nu toți copiii le tolerează și le acceptă. Am spus, de probleme de alimentare, de alimente acolo, de probleme. Nu neapărat probleme, de accesul la serviciile sanitare, care nu întotdeauna este extrem de facil, da? Și atunci, în Maldive, dacă ești pe un atol, oricare o fi acela, deplasarea către un spital, cu adevărat spital, poate să dureze în jur de o oră, poate și mai mult, da? Trebuie avut în vedere aceste lucruri atunci când îți alegi să călătorești și depinde ce contează cel mai mult pentru tine. Aventura sau relaxarea sau liniștea sau, nu știu, să mănânci foarte bine, să bei foarte bine, sunt diferite, conceptele sunt diferite. Însă, pentru familiile cu copii mici, indiscutabil recomand Turcia, din mai multe motive. În primul rând, pentru că avem acest zbor de foarte aproape, cel puțin un zbor, da, de fapt vorbim de trei, de foarte aproape de casă, ceea ce înseamnă că se scurtează, am spus, foarte tare perioada de la plecarea de acasă și până la sosirea în hotel. Apoi pentru că Turcia este și de câțiva ani buni încoace și probabil că va rămâne încă mulți ani un etalon în domeniul serviciilor all-inclusiv. Și să privim aceste servicii all-inclusiv nu neapărat prin prisma cantității de alimente care se poate consuma, ci prin prisma variației alimentelor care se pot consuma. Simplu fapt că ai libertatea absolută a-ți alege ce dorești să mănânci este un lucru foarte, și la ce oră dorești să o faci, este un lucru foarte bun și foarte comod atunci când vorbim de copii. Pentru că știm cu toții, unii mănâncă într-un fel, alții altfel. Faptul că ei pot să-și aleagă, că și-au ales ceva, nu le place, pot să aleagă altceva, că nu există timp de așteptare,
Da? Și asta ar fi un mare lucru și poate nu toți părinții se gândesc la asta. Nu există un timp de așteptare până când îți oferă mâncarea. Da? Pentru că atunci când mergem la restaurant să comandăm, noi trebuie să ne pregătim pe noi și copilul pentru un anume timp de așteptare necesar pentru prepararea mâncării. Aici o avem în față, o luăm, ne place, o consumăm, nu ne place, o lăsăm și alegem un alt sortiment. După aceea, există un avantaj al concediilor ori inclusiv vis-a-vis de stabilirea foarte clară a bugetului de vacanță. Pentru că odată ce am cumpărat un pachet ori inclusiv, nu ar trebui să apară cheltuieli extra, decât dacă chiar ne dorim acest lucru. Da? Ele nu vor apărea involuntar. Ce înseamnă că ne dorim acest lucru? Vrem să cumpărăm suveniruri, vrem să vizităm, să facem excursie opțională, asta deja vor apărea peste. Dar vis-a-vis de stat de efectiv, partea de sejur, de locuit, de mâncat, de băut, nu vom avea nicio cheltuială suplimentară. Ceea ce este foarte mare lucru, pentru că știm exact cum să ne dozăm atunci banii aferenți concediului. Pentru partea de chartere de Turcia, și este cu atât mai convenabil faptul cu cât, am spus, avem transferul gratuit la aeroportul Baia Mare. Avem asistența turistică în limba română gratuită pe toată perioada sejurului. Adică, în momentul de aterizării avionului în aeroportul Antalya, suntem dirijați spre preluarea bagajelor, respectiv spre ieșire, unde suntem întâmpinați în limba română de un reprezentant al turoperatorului, care ne orientează înspre autocarele care ne fac transferul la hotel. În autocar beneficiem de asistență în limba română. La hotel suntem, dacă este cazul, asistați de același reprezentant pentru check-in. De cel mai multe ori nu este cazul, pentru că hotelul știe exact că noi ajungem acolo, dar dacă este cazul, suntem din nou asistați de reprezentantul turoperatorului. Avem un avantaj pentru această cursă de sâmbătă. Turoperatorul este același, pentru că acest turoperator prestige, de fapt, este parte a grupului Calypso. Grupul Calypso, Cali Group, de fapt, care este un grup turcesc. Așa încât, de fapt, vorbim de aceeași firmă care are o subsidiară, de o firmă turcească, sigur, care are o subsidiară în România cu câțiva colegi români care lucrează și aici, dar avem colegi români care lucrează și în Turcia. După ce suntem întâmpinați, suntem cazați la hotel, da, pe toată perioada sejurului, am spus, beneficiem de asistență în limba română. Avem un număr de telefon la care putem suna oricând, ni se va răspunde acolo. Da. Sigur, pot suna și acasă, dacă este cazul, Doamne ferește, dacă este cazul, cu siguranță și noi asistăm 24 din 24 și 7 zile din 7, nu se pune problema. Dar vorbim de oameni care sunt acolo, local, și care pot face în orice moment mai mult pentru noi, dacă simțim nevoia. Aceleași persoane o să ne îndrume înspre excursii diferite pe care le-am putea face. Pentru Antalya, că despre asta vorbim, recomand pentru familiile cu copilași un picuț mai mari, adică tot undeva între 7 și, mă rog, peste 7 ani, să spunem, dar se poate și mai mici care sunt mai aventuroși, recomand o zi la rafting. Toți cei care au fost la rafting au fost extrem, extrem, extrem de încântat și spun că este destinația perfectă. Se face preluare din hotel, ziua de rafting, mi se pare, opțional este undeva, acum n-aș vrea să greșesc, dar măcar orientativ, cu siguranță e bine ce spun, în jur de 40 de euro pe zi de persoană adultă și cam la jumătate tarif pentru copil. Acest tarif este cuprinde transferul, adică este preluat de la hotel, este dus echipamentul de rafting așa, primește un prânz pe ziua respectivă de rafting și este adus înapoi după acea experiență, este adus înapoi la hotel. Da? Deci tariful cuprinde toată ziua și toate serviciile și eu personal recomand această experiență. Mai sunt și alte, acolo reprezentantul local o să prezinte o întreagă paletă de oferte de alte activități care se pot face, pentru că nu trebuie doar să stai la plajă și să mănânci și să bei, nu? Poți face multe alte activități, dar sigur fiecare își alege în funcție de cât de activ își dorește să fie în acel concediu. Avem inclusiv o variantă foarte frumoasă pentru cei care își doresc de vizitare a altor țări. Și este excursie de o zi înspre una sau două insule grecești, este un opțional interesant de vizitare a Israelului, dar acum
efectiv vizitarea se face o zi, adică se pleacă noaptea, seara cumva de la aeroport, se ajunge dimineața de vreme și se vizitează pe parcursul întregii zile, seara se întoarce înapoi la hotel. Da? Deci variante sunt foarte multe, prețurile acolo sunt publice, sunt clare pentru toată lumea, asistența este permanentă. Pentru cei care, și Antalya din nou, avem diferite variante. Antalya, ajunge pe aeroportul din Antalya, de pe Baia Mare. Există și variante cu, de pe București, există și zboruri directe pe Alania, între Antalya și Alania. Avem câteva sute de kilometri pe aceeași rivieră a coastei turcești. Atunci, dacă ajungem de pe Baia Mare, presupunând că plecăm, ajungem în Antalya. Din Antalya, cele mai apropiate hoteluri sunt în zona Antalya. Ceea ce înseamnă că avem varianta să ajungem în 10 minute, 15 maxim, din aeroport în hotel. Dar cu siguranță vor fi și cele mai scumpe. De aceea, pentru că au o plasare foarte comodă, pentru că au o plajă foarte bună. Pe măsură ce ne îndreptăm de Antalya, nici plaja nu mai este chiar atât de frumoasă, dar credeți-mă, oricum sunt plajele sunt frumoase, până ajungem în zona Alania, care este cea mai ieftină ca și zonă, da? Dar cu plaje frumoase și acolo, respectiv în zona Kemer, din nou zona ieftină, dar care, din păcate, nu beneficiază de plaje cu nisip, ci doar plaje cu pietriș. Dar peisagistic este cea mai frumoasă zonă din Antalya. Transferul de la aeroport din Antalya până la hotel durează în medie o oră. Până în Alania poate să dureze chiar 3 ore, pentru că distanța este lungă și cu cât este mai lungă distanța, sigur, și traficul, depindem foarte mult de trafic, da? Dar scad prețurile. De aceea, din nou, când alegem să facem, să cumpărăm, da, un pachet de Antalya, să ne uităm puțin și la amplasarea lui față de aeroport, dacă ne interesează acest lucru, da? Pentru că putem fi la 10 minute de aeroport sau la 3 ore de aeroport. Ce destinații sunt la mod anul acesta? Pentru că în fiecare an este așa câte o destinație. Da. La modă, prin prisma prețului, în primul rând, cred că anul acesta este anul Tunisiei. Noi o promovăm de câțiva ani, pentru că Tunisia este într-o revenire de modă pentru cei mai vârstnici. Să le aduc aminte că Tunisia a fost o destinație foarte la modă undeva prin anii 2000. A fost extrem de bine cotată. Prin anii 2000 până prin 2005-2006 era o destinație foarte căutată. Apoi a fost într-un cont de umbră. Sigur, și pe motive politice și pe vari motive, Tunisia a trecut în această perioadă de la un sistem comunist la un sistem democratic. Sigur, cu plusurile și minusurile fiecăruia din acestea, și în prezent este într-o revenire de forță ca destinație. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă că încă beneficiem de prețuri foarte bune. Probabil că încă un an, cam așa va ține, deci în acest an, da, recomand Tunisia cu drag, pentru că are prețuri foarte bune, sunt sigură că de la anul aceste prețuri vor crește puțin, pentru că adevărul este că Tunisia este o destinație extrem de ofertantă. Plajele sunt spectaculoase. Se apropie, sincer, ca și aspect cu plajele din destinații exotice. De ce? Pentru că Tunisia beneficiază în majoritatea cazurilor de un nisip alb, care dă o notă extrem de exotică plajelor. Nisipul este alb, apa este extrem de cristalină, un turcoaz chiar frumos și asta sigur că tentează foarte tare. Chiar pentru Tunisia nu am emoții când recomandăm un hotel vis-a-vis de plaja lui, cu siguranță este perfectă. Da? Asta este marele atu al Tunisiei și poate prea puțină lume cunoaște acest lucru. Hotelurile, în majoritatea lor, sunt renovate. Să primim acest lucru ca atare. Da? Adică prea puține hoteluri noi sau aproape deloc. Hotelurile sunt renovate, ceea ce înseamnă că sunt în stare bună. Desigur, mai sunt și hoteluri mai vechi care ar necesita îmbunătățiri. Din nou, rolul consultanțului, al persoanei care îți dă informații despre destinație, este foarte important. Da? El poate să te îndrume astfel încât să găsești raportul optim calitate-preț. Îți dorești foarte tare ca hotelul să arate foarte bine, atunci va trebui să plătești puțin mai mult. Nu te interesează, pentru că tu oricum nu stai în hotel, stai pe plajă sau te plimbi toată ziua sau mergi în excursii, atunci, sigur, poți alegi și alte variante de hotel. Tunisia în sine, am spus, este o destinație foarte frumoasă, dar avem persoane care au fost în Turcia ani de zile și acum se gândesc înspre Tunisia. Poate e important să învețe sau să înțeleagă diferențele între cele două destinații. Poporul turc în sine este
cu o cultură a turismului. Ceea ce înseamnă că în Turcia peste tot te vei simți foarte bine primit. Ei au așa un drag de a te servi cu ceva, că inclusiv în magazine în Turcia veți vedea asta. Vrei, cumperi, nu cumperi, nu contează, el îți dă un ceai din ăla turcesc, o baclava, o ceva, mă rog, și face plăcere să stai acolo, sigur va încerca să-și vândă ceva. Când vorbim de Tunisia și de Egipt, că se aseamănă, nu e chiar același lucru. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ei sunt sigur dornici de oaspeți, nu se pune problema, însă poate nu vei găsi același zâmbet permanent pe fețele tuturor, nu vei găsi chiar aceeași disponibilitate permanentă de a-ți face pe plac, pe care o vei găsi la turci, și asta îi diferențiază, clar. Da. Dar hotelurile arată bine, sunt în regulă, partea de mâncare este ok, sigur peste tot recomandăm consumul de apă îmbuteliată, nu pentru că apa ar avea ceva în sine, ci pentru că ea este ok din punct de vedere microbiologic, macrobiologic, cum s-o fi numit. Doar că acolo, în majoritatea țărilor, în Egipt mai mult decât în Tunisia, apa are un puțin altă compoziție chimică. Ea este bună, este potabilă, dar are puțin altă compoziție chimică. Compoziție care de multe ori nu se potrivește cu tractul nostru digestiv. Da? Deci nu ne îmbolnăvim neapărat, ci ne provoacă un anume disconfort. Pentru a elimina acest disconfort, nu la toți, la unii, da. Pentru a elimina acest disconfort se recomandă consumul de apă îmbuteliată, care este ca peste tot în lume, da? Și de asemenea se recomandă a avea în vedere că atunci când consumăm băuturi cu cuburi de gheață, acele cuburi de gheață sunt făcute din apă potabilă. Niciodată nu vor face din apă îmbuteliată. Și atunci din nou să avem precauție. Mai bine să luăm o băutură care nu este înrăcită cu cuburi de gheață, o băutură normală și, mă rog, să o punem la răcit sau să găsim... Asta pentru siguranța noastră. Și, repet, mai ales pentru Egipt. Egiptul fiind a doua, da, după Tunisia ca și recomandare. Egiptul, destinație foarte frumoasă și să știți că este surpriza mea de ani de zile și fidelizează clienții extraordinari. Am cunoscut foarte mulți clienți efectiv îndrăgiți de Egipt, îndrăgostiți, astfel încât chiar avem un portofoliu important de clienți care își fac un concediu pe an în Egipt, cel puțin unul, mulți aleg și mai multe concedii. De ce? Egiptul este o destinație activă, paradoxal. Adică, sigur, putem să mergem să stăm în hotel, același concept, ori inclusiv resorturile bine închise, închegate, dar pentru iubitorii sporturilor nautice, Egipt este un paradis. Surf, snorkeling, tot felul de alte activități care se pot face, la prețuri foarte bune. Acolo chiar e raiul pentru ei. Și avem iubitori de scufundări care merg foarte des pentru acolo și pentru că marea este, Marea Roșie este altfel. Da? După aceea avem, am spus, iubitori de surf și de variante, de windsurf, de kite, de alte variante de sporturi de acest gen, care spun că au găsit în Egipt exact ceea ce își doresc. Egiptenii au și un stil de a-și fideliza clienții, oferă foarte multe bonusuri pentru persoanele care revin la ei în hoteluri. Și atunci, sigur că e cu atât mai plăcut revenirea, cu cât știi că vei beneficia de servicii extraordinare acolo. Pe final de emisiune, aș vrea să ne spuneți și ce oferte sunt pentru litoralul românesc pentru această vară. Da, litoralul românesc în creștere de forță în fiecare an este o destinație foarte cerută. Am spus și prin prisma tichetelor de vacanță și prin prisma faptului că mulți oameni au o barieră lingvistică când vine vorba de a-și alege concediu. N-ar trebui, așa cum vă explicam, pentru Turcia sunt peste tot vorbitori de limba română în asistență, dar să știți că este exact la fel și pentru Egipt și pentru Tunisia. Peste tot avem români sau cel puțin vorbitori de limba română care sunt, se află la destinație, gata să-și primească călătorii de pe chartere. Avem ghizi peste tot, în toate excursiile opționale beneficiază de ghizi români sau cel puțin vorbitori de limba română. Ce se întâmplă în foarte multe astfel de țări, sunt mulți care au studiat în România, au făcut facultăți, sunt de, mă rog, turci,
tunisieni, egipteni, dar care au studiat în România, vorbesc foarte bine limba română, s-au întors în țara lor și fac această meserie de ghid. Mulți dintre ei nu sunt ghizi, n-au fost ghizi ca și pregătire profesională, da? Dar pentru că le-a plăcut să facă acest lucru și pentru că stăpânesc foarte bine limba română, s-au calificat și au ajuns. Și să știți că peste toți avem câțiva ghizi foarte buni, foarte, foarte, foarte buni. Deci incredibil cu câtă pasiune, uite, așa zice, o să fac o comparație cu România, unde aș zice că ducem lipsă de oameni pasionați efectiv de ghidaj, de pasionați de a sunt, dar sunt prin excepție, prin excepția de la regulă. Am chiar avut o experiență nu tocmai plăcută, cu un ghid foarte bine titrat altfel în social media, cu care am făcut la un moment dat o excursie în Delta Dunării. Și m-aș fi așteptat să mă impresioneze extraordinar de tare, da? N-a fost așa. Adică și-a făcut treaba, sigur, pentru că există un minim de lucruri pe care trebuie să le facă, da? Niște iteme acolo pe care trebuie să le parcurgă, și-a făcut treaba, dar n-a făcut-o cu dăruirea și cu sufletul pe care l-am văzut în prezentările altor ghizi. Și credeți-mă că pentru aceste destinații avem câțiva ghizi extraordinari. Tunisia. Pentru cine ajunge în Tunisia și reușește și își dorește o excursie opțională, există un domn în Nejib, care este profesor, a fost profesor de educație fizică și sport acolo, deci a făcut sport în România, dar este un iubitor de Tunisia și face, e și tunisian, și face munca asta de mai bine de 20 de ani. Da, poate chiar de 30, munca asta de ghid. Și asta e valabil cam în tot, peste tot. Și sunt ghizi pasionați de ceea ce fac. Și este foarte important să știți că aceeași destinație sau aceeași excursie făcută cu un ghid pasionat care își dorește să-ți transfere informații, care e bine documentat și același lucru văzut singur sau de cineva care nu a pus deloc patos în ceea ce a făcut, diferă foarte mult. Foarte mult. Chiar am avut experiențe proprii, aceeași destinație, același lucru văzut în cele două contexte și nu a fost cu totul altceva. Deci pentru toate charterele, cu plecarea din România, se oferă la destinație excursii opționale în care se beneficiază de asistență turistică în limba română. Vă mulțumesc pentru prezența în emisiunea asta și vă mai așteptăm și altă dată cu recomandări în ceea ce privește destinația de vacanță, dar și noutățile care sunt în acest domeniu. Cu mare drag, oricând. Mulțumesc și eu. Aici punem punct ediției de astăzi a emisiunii Manifest. Eu sunt Dana Berg și vă mulțumesc pentru atenția acordată. La revedere!